Hei, salutare tuturor! Astăzi suntem în 10 iulie 2020, 11 chiar. Oricum, e o filmare pe care nu știm dacă o să o postăm, dar noi vrem să facem un unboxing. Dar ce este interesant este că vom face unboxing la noua trotinetă E22E de la Ninebot by Segway. Trotinetă ce urmează să vină anunțată în săptămâna ce urmează, deci practic e un preview la preview la super preview. Și avem prima bucată în stoc aici la noi în showroom ca să facem un fel de unboxing, să vedem ce iese. Asta este cutia. De notat este faptul că este mult mai subțire decât modelele anterioare ca și ambalaj S1 și S2. În rest pare cam la fel. Câteva specificații interesante, practic, cu ce vine în plus față de modelele anterioare. Și aici. Ok. Și abia aștept să încercăm. Hai să vedem. Hai să ne jucăm. Ok, stai puțin să vedem cum vine ambalată. Ok, ce avem? Un manual și o cheie pentru fixat ghidonul. Ok, manualul și cheia și vin și niște șuruburi aici. Ok. Deja se văd diferențele. Apar primele diferențe. Ok. Și acum, cum e? Cât e de grea? Da, e foarte ușor. Da, las-o așa un pic. Hai să vedem. Logo roșu. Da, îmi place acest touch. Ia uite, un touch frumos aici. Super. Și de data asta ghidonul îl găsim mult mai jos în cutie. Stai puțin. Ajunge la ghidon. Ok. Ia să vedem ce mai ai tu aici. Ok. Ce avem acolo? Aici avem ca accesoriu clopoțel inclus. Ia uite. Deci avem ring bell inclus în pachet, da? Ok. Nu mai trebuie să cumpărăm separat. Ce mai avem? Charger. Charger, ok. Un adaptor de Europa. Și ghidonul care vine cu culori diferite pentru accelerație și frână. Ok, avem alt... E mult mai explicit acum. E clar că verde e frâna, nu? Da, ok. Pe verde. Adevărul e că celelalte erau cu albastru și cu gri și nu prea știai ce și cum. Deci e clar... Și din prima vedere, mult mai rezistentă prindere. Acum avem 6 șuruburi de prindere. Avem 6 șuruburi de prindere, da? 2, 4, 6. Ok. Bun. Hai să ne jucăm. Păi să o instalăm atunci. Ia, oprește-te că deja avem noutăți din nou. Mereu mi-a plăcut treaba asta. Da, da, uite cum arată roata. Avem, în primul rând, avem altă aripă. Lasă-o un pic jos. Aripa este mult mai lungă. Și practic rezolvă problema cu stropitul pe ploaie, o problemă pe care mulți au reclamat-o. Stopul este încorporat, ok, plus reflectorizant, deci respectă legea. Iar anvelopa, roata, este, nu mai este solidă, cum era la S1 și S2, este o anvelopă plină,
Este în genul celei de la Max G30 și conține o spumă în interior care practic te amortizează șocurile și nu îți permite să nu faci pană. Deci arată cu totul altfel și mult mai rezistentă și mult mai practică, cred. Îmi place foarte mult cum au închis aripa asta și au dus-o mai lung. Încă o dată trebuie să spun acest touch care mie mi se pare foarte drăguț. Și de desubt, și mai avem ceva noutăți aici, stai puțin. Mai las-o așa un pic. Uite, aceste reflectorizante noi, lateral, sunt noi laterale, plus față. Ok. Evident și anvelopa față este pe același model ca cel de pe spate. Sistemul de pliere este același, dar observăm că de data asta această clapetă este, se mișcă și poate, ca la S2. Ca la S2 avem exact, un lunare. Cricu. Ok. Și avem aici un update la în ceea ce privește prinderea furcii de bază. Mi se pare mult mai rezistentă. Au mai lucrat un pic, da? Da, s-a lucrat clar la acest aspect. Evident, powered by Segway, the best of the best. Hai să vedem. Montajul e același, o singură mufă. Cârligul de prindere. App activation required, read user manual for speed mode. Și același sistem de activare întâi cu aplicația înainte de prima utilizare. Și cum sunt ei băieți drăguți, ca de obicei primim și un șurub de rezervă. Avem și șurubul de rezervă, da? Deci sunt 7, nu? Da. Ok, 7. Unul. Ok. Îl folosim altă dată. Ok. Și janta este modificată. Deci aceasta este noua E22E. Care a mai primit un update din câte văd aici cu lupa de la... Avem o... și... ok, și pe far. Lupa. Aici nu se vede din unghiul ăsta, dar... o lupă. Schimbăm unghiul. Ok, da. Îi dăm primul click? First touch. First touch. Hai să vedem. Cred că putem să o dezvirginăm. E voilà. 3 liniuțe și jumătate la baterie. Vine în modul S. Ok, deci la fel, fără niciun S pe ecran, înseamnă modul Eco. Dublu click, S alb normal, S roșu Sport. Urmează să-i facem procesul de activare cu aplicația, pe care o scoatem la o tură și la câteva fotografii. Deci, în curând, foarte curând, noul E22E, disponibil pe site-ul ninebot.ro. Vă așteptăm cu drag. Ok, am ieșit la prima tură, deja am făcut câte o tură, m-am îndoit cu ea. Un ride feeling superior, datorită anvelopelor, în primul rând. Și... e foarte bine închegată, se comportă excelent pe pantă,
n-am ce să zic, un model super reușit și sunt sigur că o să vă placă și vouă. Dacă vreți, vă așteptăm cu drag la showroom-ul nostru de aici din Pipera, din București. Găsiți pe site oricum și puteți să o încercați, dar îmi place, e next level, clar next level. Apasă-mi și mie frâna, te rog. Stopul ăsta de frână este foarte vizibil și ziua. Este evident acum accelerația și frâna prin aceste culori care fac și foarte vesele de altfel. Și farul, care e farul LED care se vede din chiar și ziua. Și aceste reflectorizante se văd, o fac foarte vizibilă într-un mediu mai puțin cu mai puțină lumină, mai întunecos. Am încercat-o la subsol la noi și aici și se chiar fac diferență. Și ne-a plăcut să montăm asta, se montează super simplu, încă o dată vine gratuit în pachet. Da. Vă așteptăm să o testați și voi. Să vedem ce spuneți și voi. Nouă ne place.